Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi avem pocnitori de bubuim. Avem FS3, avem Piccolo, avem Big Boy, avem FS6 de 16 grame. Avem tot aici. Avem o Piccolo, 3 FS3. Asta e de o foaie. Asta e de 2 foi. Ăsta e de 4 foi. Și asta e de 6 foi. Și așa să le testăm. El vrea să facem și de 8 foi, dar nu contează. Așa. Mai întâi începem cu Piccolo. Cam nimica toată. El e cu tine acolo. Acum FS3. FS3. Aproape s-a rupt. Dar nu le dai pe toate Piccolo-urile. Le dau, lasă bă, că le dau la final. Așa. FS6 de 4 foi. Mamă. Și acum Big Boy. Hai să vedem asta. Stai că asta bubuie. Uite la cât de mare e, cât laptopul lui prietenul meu. Toleacă. Așa. Și dăm. Hai, mai dau o dată asta. Să mai dau? Okay. Da, hai mai dau o dată. Mai dau asta? Da, mai dau o dată. Ok. Slab asta. Mai dau una? Hai, mai dau o dată. Dau una așa să fie una. Oi, dau și eu acum. Hai să-mi schimb acum de roluri. Sper să nu dai câși. Da, normal că ai dat câși. Invers. Bine. Acum FS3. Bine. Aproape ai rupt-o. FS6. Bun. Slab. E bun, bă. Bine. Și acum Big Boy. Mamă. Bă. Aproape rupt-o. Mai dau o dată. Ok. Și în episodul următor sau Facem de 8. facem de 8 și de 10. Sau poate și de 12. Nu, de 12 nu dacă. Da, hai poate și de 12, poate. Deci facem 15, dar facem 20 de like-uri. Hai, pa, pa.